La parohia Bălușești din comuna Icușești a avut loc sâmbătă 6 august deschiderea oficială a celei de-a patra ediție a taberei de creație artistică Izvorul Tămăduirii, proiect care anul acesta beneficiază de o finanțare nerambursabilă oferită de Consiliul Județean Neamț. Proiectul aparține societății culturale Clepsidra și reunește la Bălușești artiști plastici consacrați, membri ai Uniunii Artiștilor Plastici din România și din Republica Moldova. Această adresă am primit-o pe data de 12.04.2016. Ea este o urmare a unui proiect pe care l-am depus la Consiliul Județean într-o mapă ca aceasta, tabela de creație Izvorul Tămăduirii, Bărușești, 5 august, 16 august 2016. A fost o mare bucurie, nu-i așa, domnul profesor și scriitor și critic de artă și critic de artă, Lucian Stroc, pentru noi a fost o bucurie mare primirea acestei adrese prin care le-am înștiințat că vom primi finanțare pentru acest proiect. Edițiile anterioare ale taberei de creație de la Bălușești au fost finanțate prin eforturile proprii ale parohiei Izvorul Tămăduirii din Bălușești. Celelalte trei ediții fusese, așa după cum bine știți, fusese susținute de parohia ortodoxă a Bărmirea Maicii Domnului și, sigur, susținute de diversi sponsori. De aceea, iată-ne astăzi la Biserica Adormirea Maicii Domnului din Bălușești, inaugurând în cadrul acestei conferințe de presă tabăra de creație artistică Izvorul Tămăduirii, ediția a patra, 5-16 august 2016, din localitatea Bălușești, comuna Icușești, județul Neamț. Lucrările propriu-zise ale taberei au fost deschise de preotul paroh Cornel Paiu, care a oficiat o liturghie și a susținut o conferință de presă în care a prezentat enoriașilor artiștii plastici ce vor participa anul acesta la tabăra de creație. În perioada 5-16 august 2016 se va desfășura în acest sat această tabără. Tabăra este deschisă de această conferință de presă, dar și de o slujbă de binecuvântare oficiată în Biserica Ortodoxă a Bărmirea Maicii Domnului, cu participarea invitațiilor la slujba Sfintei Liturghii de sâmbătă, 6 august, sărbătoarea Schimbării la Față, a Domnului pe Muntele Tabor, și se va încheia tot cu participarea acestora la Sfânta Liturghie din ziua de luni, 15 august, dată care marchează sărbătoarea Hramului Bisericii Ortodoxe a Bărmirea Maicii Domnului, și de asemenea cu o conferință de presă și cu vernisarea unei expoziții, cuprinzând operele de artă create pe parcursul acesteia. Anul acesta, proiectul taberei de creație artistică este sprijinit de Consiliul Județean. Scopul acestui generos proiect este, în primul rând, acela de a promova artiști plastici consacrați din România și din Republica Moldova, dar și de promovarea celor mai valoroși elevi ai Liceului de Artă Victor Brauner din Piatra Neamț. Rezultatul taberei va fi materializat în 5 expoziții de artă plastică ce urmează a fi vernisate la finalizarea proiectului. Proiectul aparține Societății Culturale Clepsidra din Roma și este sprijinit financiar de Consiliul Județean Neamț. Manifestarea își propune promovarea creațiilor de artă plastică ale artiștilor plastici, profesioniști contemporani din județul Neamț, membri ai Uniunii Artiștilor Plastici din România, filiala Neamț, ale artiștilor plastici membri ai Uniunii Artiștilor Plastici din România și ale artiștilor plastici membri ai Uniunii Artiștilor Plastici din Republica Moldova, Chișinău. Promovarea, remarcarea talentelor în devenirea și stimularea creației plastice a elevilor liceeni ai Liceului de Artă Victor Brauner din Piatra Neamț. Tabăra va fi diseminată prin minim 5 expoziții de pictură realizate la Bălușești, Roman, Bacău, Neamț, Câmpul Lucrurilor și București, iar elevi ai Liceului Victor Brauner vor fi invitați să vină cu lucrările lor, să expună alături de artiștii profesioniști
care au fost prezenți și au lucrat în această tabără. Criticul literar Lucian Strochi a avut doar cuvinte de laudă despre președintele Asociației Culturale Clepsidra, pe care l-a numit metaforic domnul 3P, preot, poet, pictor. Cineva m-a întrebat odată cum ar trebui să fie un preot ideal. M-am gândit întâi că ar trebui să fie bătrân, să fie un duhovnic, să-i se adreseze, să vină oameni de departe și să încerce să-și lămurească problemele, să-și poată răspunde la întrebări. Apoi mi-am dat seama că ar fi prea puțin. Și că un preot trebuie să concilieze, așa cum o face și un primar, care și el e un fel de preot, sau dacă vreți și preotul e un primar, tendințe diferite, oameni diferiți. Ori mi se pare fericită parohia, unde, și știu acest lucru, vin și catolici la Biserica Ortodoxă, fără să-și părăsească credința și așa mai departe. Unde slujește, că ăsta e cuvântul, un om deosebit, mai în glumă, mai serios, îi spuneam domnul 3P, adică preot, poet și pictor. Prin acest proiect vor fi sprijiniți și elevii ai Liceului de Artă din Piatra Neamț, urmând a fi pus în joc și un premiu Opera Omnia pentru pictură, prin care va fi susținut cel mai bun elev al secției de artă plastică. Printre artiștii plastici prezenți în tabără trebuie remarcate nume de rezonanță, ca cele ale lui Mircea Răzvan Ceacâru, Mariana Papară, Ioana Roșca. De asemenea, în tabără mai sunt prezenți pictorii Cristinel Prisecaru, Remus Ștefan, Octavian Bică, Ioan Burlacu, Felicia Andra Xinte, surorile Viorica și Galina Vieru de la Chișinău și poetul Victor Munteanu, fiul al satului, Violeta Lăcătușu.